Rapidos. Rapidos. E ceva foarte diferit cu aia și vreau să vă arăt. Rapid, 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 rapid. 3, 2, 1 și am dat start. Auziți aici. De câte ori într-un minut trebuie să zic același lucru. Probleme mari și nu se poate să le scutur. Nivele urche și normal să mă și bucur. Asta e viața, trebuie să știi să o iei la șutru. De câte ori într-un minut trebuie să zic același lucru. Probleme mari și nu se poate să le scutur. Nivele urche și normal să mă și bucur. Asta e viața, trebuie să știi să o iei la șutru. De câte ori într-un minut ai uitat că ai o viață. Nu mai ieși din fază când afară e ceață. Primul te după lasă, te respinde și lași baltă. Dar balta are pește și tu ai lăsat-o toată. Vorbă, vorbă, planuri mari aud la toți. Dar cât sunteți ca noi să puneți și treaba pe roți. Lumea asta e prea mare, trebuie să știi cum să înnoți. Sunt sătul să văd gunoaie care n-au un pic de rost, care nu sunt nici n-au fost. Comentează toată ziua, sunt un zero, n-au folos. Dacă vrei să faci ceva, trebuie să deschizi mintea de prost. Dar să te setați pe vită când mâncați sfateu de post. De câte ori într-un minut trebuie să zic același lucru. Probleme mari și nu se poate să le scutur. Nivele urche și normal să mă și bucur. Asta e viața, trebuie să știi să o iei la șutru. De câte ori într-un minut trebuie să zic același lucru. Probleme mari și nu se poate să le scutur. Nivele urche și normal să mă și bucur. Asta e... Marcat! Vine marcat! 25 decembrie, aflați cine este albumul.